Hai, hai! Hai! Vrei mai tare! Vrei mai tare, foile! Bă, dacă acabă... Bă, fără... Hai, mă, hai, bă, și ne facem noi să ne ținem pe partea la asta! Hai, mă, hai, hai, hai! Ce dracu! Hai, pa! Mai așteaptă-o! Ești de bă și de ce? Vezi, hai! Hai, mă, că-i verde! Bă, plecați de acolo! Vlade! Bă, plecați acolo! Plecați acolo! A, du-te, drag! Gata, bă, Gheorghe, gata? Băi, gata, mă! Hai pus tare, mă, ce faci, bă? Zi, bă, ce fac, băi! Îmi place ia mie interviu. Aici am avut un coleg de-al nostru care și-a făcut datoria așa cum trebuie. Ați văzut că s-a descurcat, deci n-au fost ambuteiaje în trafic, e perfect, nu. Dar ați văzut că poliția română își face datoria. Domnul, dacă ce părere aveți despre noua genul circulație de vârde ăsta? Deci, poliția română, domnule, deci poliția română își face datoria până la urmă, că n-are, da? Toate ambuteajele care au loc, domnule, de la ăștia cu traficul, cu semafoare, cu astea, de la vreme, mai este inunul, mai asta, dar nu de la poliție. Poliția întotdeauna își face datoria. Vă rog, domnul frumos, să-l chemați pe domnul Ghircov pentru interviul. Dar unde? Domnul agent, unde este domnul agent? Nu, domnul agent. Datoria. Vă mulțumim pentru interviu, domnul Burdaj. O țigare, o asta, o cafea, vă mulțumim pentru interviu.